Salutare tuturor, sunt Solar Shadow și acesta este unboxing-ul meu al căștilor de gaming Logitech G230, achiziționate de la Media Galaxy cu 180 de lei, nu, reducere cam de la 260, nu știu cât înseamnă reducerea asta. Prin cutie putem vedea căștile printr-un plastic gros, îmi place. Pe spatele cutiei specificații în toate limbile planetei, mai puțin română. Deci au pus bosgorească și n-au pus română. Da? Băgăm și picioarele în ei. Vedem căștile pe spatele cutiei și pe aici pe undeva vedem ce includ. Alte informații, să trec direct la desfăcutul de cutie. Am desfăcut-o deja, vă dați seama, nu? Dăm la o parte cartonul ăsta frumos. Și acum trebuie să desfaci ăsta. Dau capacul ăsta la o parte. Vedem căștile care veneau așa de fapt. Și erau prinse aici și aici cu două cleme. Le dau deoparte și vedem ce mai avem în plasticul ăsta de Xeler Ball. Plasticul în sinea lui. Papa. Niște hârtii, garanții de-astea, nu-mi pasă. Cum să le folosești, că e greu. Pentru unii e greu. Și acum să vedem căștile. Uite ce frumos stau ele așa. Roșu ăsta, de se vede portocaliu pe cameră, care dai un telefon. Ia uite, avem... ce mișto. Chestia asta rămâne pe cablu. Ariciul ăsta așa, ca să poți să-l strângi tu la loc după. Ia să-l dau așa. Avem un cablu, băi băiatule. Pe lângă faptul că l-am înnodat. Hai frate. Am revenit, am mai stat vreo 2 minute să stau să descălcesc la cablul ăsta, că nu știu cum am reușit să-l agăț. Să-l încurc. Deci cablul e făcut dintr-un textil foarte mișto, rezistent. Aici avem un splitter care pleacă spre două cabluri mai mici, două mufe, din păcate nu sunt aurite. Asta e de microfon, asta e de căști. Căști stereo. Un cablu, deci nu știu că naiba are, scrie pe cutie. Stai să citesc pe cutie. Cât ai, mă, cablule? Scrie, mă, undeva? Mă, voi vedeți? Poate vedeți voi, că eu nu văd, eu sunt mai chior la ora asta. Nu contează. Cred că are cam 2,30 m, nu sunt sigur. Și aici avem o telecomandă așa frumoasă cu G pe ea. O rotiță de volum și un buton de pornit, oprit microfon. Și un clips. Să o agăți de gât, să te spânzori cu ea. Tu știi ce faci cu ea. Și aici a mai rămas pe cablu o jucărie de asta metalică. Și acum să trecem la căști. Cum ați observat, cupele se rabatează așa, ca să poți să le ții pe gât sau să le împachetezi mai ușor. Doar că nu mi se par mie extrem de rezistente. Se desfac extrem de mult și au o bandă metalică în interior, ce cred că e rezistentă, sper. Nu o să stau să le îndoi acum. Îmi place că și în partea de sus e un burete moale, dar cam rigid, nu știu. Văd cum vor fi pe cap. Bureții aceștia negri, nu știu de ce mă așteptam să fie roșii. Nu, mă așteptam degeaba. În interior se vede acolo frumos galbenul ăsta de pe exterior.
bureții ăștia sunt destul de moi și vin peste ureche, dacă vedeți, cam așa e forma urechii. Adică urechea intră în interior și stau foarte bine pe cap și sunt confortabile. Microfonul se rabatează, se mișcă, mă înțelegeți? Se mișcă. Pe partea asta încă un microfon pentru noise cancelling, asta e pentru voce. Pe partea asta se ridică și stă aici, stă cu miță. Logo G230, iar pe partea asta logo-ul G de la Logitech. Ia uitați. E atât de cromat încât se vede telefonul în el. Și cam atâta. Nu știu ce aș mai putea spune despre ele. O pereche de căști mai mult decât ok, la doar 180 de lei cât am dat pe ele și din câte știu eu le puteți găsi la ofertă și la 160-170 de lei. Băi, așa se văd pe filmare, ele portocalii, dar roșii, credeți-mă că roșii. Portocalii sunt cele Prodigy. Nu știu cât sunt, 240 sau ceva de gen. Nu, modelul. Băi, cam atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut acest unboxing. Sunt Sorry Shadow, până data viitoare. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe.